Unde sunt cei care nu mai sunt? Poezie de Nichifor Crainic. Unde sunt cei care nu mai sunt? Întrebat-am vântul zburătorul, bidiviu pe care aleargă norul, către albastre margini de pământ. Unde sunt cei care nu mai sunt? Unde sunt cei care nu mai sunt? Zisa vântul, aripile lor mă doboară nevăzută în zbor. Întrebat-am luminata ciocârlie, candela ce leagă în întărie, unde lemnul cântecului sfânt. Unde sunt cei care nu mai sunt? Unde sunt cei care nu mai sunt? Zisa ciocârlia, s-au ascuns în lumina celui nepătruns. Întrebat-am bufnița cu ochiul sferic, oarba care vede în întuneric tainele necuprinse de cuvânt. Unde sunt cei care nu mai sunt? Unde sunt cei care nu mai sunt? Zisa bufnița, când va cădea marele întuneric, vei vedea.